Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre iPhone 12 mini și da, știu, a ajuns cam târziu la mine, însă nu m-am putut abține și l-am păstrat vreo 2-3 zile în posesie ca să-mi dau seama dacă este sau nu o idee bună să ai un telefon compact în 2020/2021. E bine, după experimentul eșuat pe care l-am avut cu iPhone SE 2020, în ideea în care, deși era compact, cumva ecranul era mult prea mic pentru nevoile noastre moderne de consum multimedia, a stat pe YouTube și așa mai departe. Însă, nu era un telefon rău. Același lucru pot să spun și despre iPhone 12 mini. Este mai mult decât un telefon decent și sunt sigur, absolut sigur, că există oameni cărora le place ideea de a avea un telefon pe care poți să-l bagi în buzunarul de la cămașă, în buzunarul mic de la pantaloni. În orice caz, am spus, băi, poate este, poate nu este pentru mine, așadar l-am luat cu mine timp de 3 zile. Băi, și îmi place. Hai să vorbim puțin despre telefon și să vedem cum se comportă un telefon compact în 2020. Ce înseamnă să ai un telefon care ți încape în palmă, dar cu toate acestea este un flagship în toată regula. Evident, nu este capătul de linie pentru că Apple are și 12 Pro și Pro Max, dar acesta mi se pare un telefon foarte interesant pentru că piața duce lipsă de astfel de dispozitive. Sony are câteva telefoane flagship micuțe și bineînțeles Samsung câteva telefoane mid-range în această zonă. Dar cam atât. Hai să vedem de ce este în stare iPhone 12 mini. Hai să aruncăm o privire și asupra ambalajului. Nu este foarte diferit față de iPhone 12 modelul de bază, aceeași cutie, doar că în dimensiuni ceva mai mici. Pe partea de accesorii, bineînțeles, nu vom găsi nimic în plus, însă faptul că telefonul din fața voastră este roșu, mai precis Product Red, vom găsi aici un cartonaș pe care scrie Product Red, este roșu, alături de cheiță, bineînțeles, și un singur sticker. Pe partea de accesorii avem un singur cablu și anume acel cablu USB Type-C la Lightning pentru încărcare și, bineînțeles, nu avem niciun încărcător, de asta va trebui să te ocupi singurel să-ți procuri unul. Iar acum hai să vorbim despre telefonul în sine. Dar v-am adus lângă un iPhone 5 și un 5S ca să aveți o mică idee despre dimensiunile lui. La vremea respectivă, când apăruseră aceste două telefoane, ele erau considerate flagship, însă trendul era de a avea telefoane cu ecrane mult mai mari, un form factor mult mai mare și, bineînțeles, ceva mai gros. Deja a începuseră să se renunțe la materialul aluminiu și, bineînțeles, să apară sticla. În orice caz, întotdeauna mi-a plăcut ideea de telefon compact, telefon care ți încape în palmă, pe care să poți să-l cuprinzi, însă acum, pentru standardele moderne, ei bine, este destul de mic, în ideea în care dacă vrei să scrii ceva, tastatura este minusculă, nu mai poți să stai așa să scrii. În schimb, avantajul este că poți tasta cu o singură mână. Și uite așa a dat nostalgia în mine când am butonat acest telefon, pentru că este unul dintre cele mai compacte flagship-uri, pe lângă ceea ce oferă Xperia, sau mai bine spus Sony, cu gama lor compactă /mini, însă m-am bucurat foarte mult să am un telefon cu design similar al iPhone-ului 5, în ideea în care, uite-te și tu cât de ușor ajungi în partea de sus a ecranului, uite cât de ușor poți să tastezi cu o singură mână. Și uite așa, am trecut de la o măgăoaie de genul acesta la un iPhone 12 mini pentru câteva zile și nu regret nimic. Nu am simțit nevoia să-mi schimb telefonul, nu am simțit nevoia de un alt dispozitiv,
Pentru că ecranul este foarte bun, deși mulți dintre voi nu veți fi de acord cu mine în ideea în care este doar un ecran Full HD. În schimb, este exact același panou calitativ: Super Retina XDR OLED HDR10, 1200 peak brightness, 476 de pixel per inch, aspectul acela mai înalt de 19,5 pe 9 într-un ecran de 5,4 inch în diagonală. Asta înseamnă că este foarte dens, iar imaginile, iconițele și aproape tot conținutul se va vedea foarte clar, foarte ascuțit. Acum că am vorbit de lucrurile frumoase, de faptul că pentru nostalgici designul ar putea să însemne ceva, de faptul că este mic, este compact, este portabil, dar acest lucru vine cu câteva sacrificii foarte importante pentru anumite persoane, și anume bateria. Capacitatea acestuia este de 2227 de mAh. Foarte puțin după standardele moderne. În schimb, se încarcă destul de repede pe cablu, 20 de W, undeva la jumătate în timp de 30 de minute. Pe partea de wireless, iPhone 12 mini se încarcă ceva mai încet. Avem doar 12 W versus 15 W pe modelul mai mare, pe iPhone 12 de bază. De asemenea, difuzoarele se aud puțin diferit, în ideea în care ele fizic sunt mult mai mici și atunci calitatea sunetului se pierde. De ce? Pentru că incinta nu mai este la fel de mare ca la un telefon de dimensiuni mai mari, cum ar fi măgăoaia aceasta de iPhone XS. Și ca să vă faceți o mică idee, hai să le punem unul lângă celălalt. Uite-te și tu. Acesta îți rupe buzunarul, acesta încape inclusiv în buzunarul de la cămașă. Ei bine, hai să vorbim acum și despre fotografie. iPhone 12 mini are exact aceleași camere ca și iPhone 12 normal, adică 12 megapixeli wide, 12 megapixeli ultra wide și 12 megapixeli selfie cam. Calitatea foto este una și aceeași, hardware-ul fiind identic, software-ul fiind identic, nu ar avea cum să fie discrepanțe de la un model la celălalt. Așadar, în ceea ce privește fotografia, eu sunt din nou mulțumit, ca și în cazul lui iPhone 12 normal. Iar acum, hai să stăm puțin de vorbă, pentru că, exact cum am spus și mai devreme, bateria este destul de mică și difuzoarele și ele la rândul lor sunt ceva mai mici. Așadar, vei observa o diferență de calitate în sunet de la 12 mini la 12-le de bază. Pe unii va deranja această chestie, pe alții nu. Însă, în continuare, consider că sunt unele dintre cele mai bune difuzoare de pe piață, sunt foarte echilibrate, există o oarecare tentă de bas acolo, așadar sunetul va fi ceva mai fidel. Atenție, în ideea în care vorbim doar de difuzoare sau speakere pentru dispozitive mobile. Bun, cam asta ar fi de spus despre iPhone 12. Acum, hai să stăm puțin de vorbă în ideea în care mie îmi place telefonul acesta. Să-l recomand, mi-e foarte ușor. Însă, cine are nevoie de un telefon așa mic? Eu personal l-aș folosi. M-am săturat să folosesc măgăoaia mea toată ziua, scoate-o din buzunar, pune-o în buzunar și cumva, măi, parcă ai așa un magnet să-ți stai să faci într-una, uite așa. Și pe Facebook, și pe Instagram, pe Twitter, pe ce rețele de socializare au acces oamenii, sau mai bine spus, la ce rețele de socializare au acces oamenii, asta se întâmplă zi de zi. Cumva telefonul ăsta, fiind foarte mic, nu pot să zic neapărat că îți ia gândul de la statul pe rețele de socializare, dar cumva îl vezi mai mult ca pe o unealtă, ca pe ceva smart în adevăratul sens al cuvântului. Când vine vorba de a face treabă cu el, când vine vorba de a edita un document text, un document Office, un spreadsheet, de a citi un PDF, ei bine, aici stăm puțin diferit. Evident, este mult mai confortabil să citești pe un astfel de ecran, mult mai mare și, bineînțeles, mult mai ușor de citit, este mult mai ușor pentru ochi. Nu trebuie să stai să te chiorăști așa la un text foarte micuț. Așadar, în ceea ce privește productivitatea pe acest telefon mobil sau pe oricare alt telefon mobil compact, ei bine, eu spun că nu este cea mai bună chestie din lume. Da,
Poți să faci chestia asta dacă ai niște mânuțe foarte micuțe și o răbdare foarte, foarte mare să stai să nimerești o căsuță sau să stai să miști cursorul acela minuscul. În orice caz, este un telefon numai bun pentru luat în vacanță și, sincer să fiu, l-aș folosi pe post de cameră compactă, pe post de cameră video compactă, pe post de dispozitiv să țin legătura cu persoanele, pe post de dispozitiv pentru consum multimedia, pentru că, sincer să fiu, da, e destul de complicat să te uiți la un film pe un astfel de ecran. Dar pentru videoclipuri pe YouTube sau un episod dintr-un serial în timp ce ești în metrou sau în tren sau mai știu eu pe unde călătorești tu, e bine, mi se pare foarte, foarte, foarte bun. Am reușit să scot undeva la o zi de utilizare mixtă, asta însemnând câteva videoclipuri pe YouTube, muzică, chat și, eu știu, să spunem undeva la o oră adunat scroll pe rețele de socializare. Așadar, bateria nu este de cursă lungă. Da? Deci dacă te aștepți să te țină o zi și jumătate de forjă, poți să-ți îndrepți atenția către iPhone 12, 12 Pro sau 12 Pro Max. Asta în cazul în care vrei să rămâi în ecosistemul Apple. Dacă nu, bineînțeles, există mult mai multe alternative în lumea Android. Asta este părerea mea despre iPhone 12 mini. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dați-vă cu părerea despre acest pitic în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!